Venit! Sper că mă aud. Cred că mă aud. Așa. Cum ziceam, o să fac și eu live la ora 3. Astăzi după masă. Și o să țin până la ora 4. Acum puteți vorbi cu mine, ziceți ce vreți și altceva. Cred că o să invit și pe Sorin în live. Dar acum vreau să videz. Uite aici. Așa, și cum ziceam. O să începem cu Minecraft, apoi să mai jucăm alte jocuri. Mai vedem și mai vedem. Eu am gândit ce să jucăm în Minecraft, o să jucăm și pe lumea asta. Să mai facem și niște minigame-uri. E așa divers. Și alte jocuri, nu m-am gândit ce jocuri să mai jucăm. Ceva, dar nu știu ce să jucăm. Cred că și niște... Nu știu, o să vedeți ce jocuri mai jucăm. Și acum eu cu întorc sus. Și acum eu cu întorc sus. Care vrea să mor aici. N-am fost pe aici. Cred că o să facem și niște... Cred că o să fac și niște promo. O să fac și 2 promo. Am găsit ieșirea. Greu, dar am găsit-o. Aici. Au. Mor de foame! Mor de foame, mor de foame. Aaa, băga mi-și... Băga, scuzați limbajul. Bă... Pip... Pip... Pot și să mai sprintez. Hai, ajung acasă, bine. Aoleo. Episodul ăsta a început de 3 minute. Au creat că a filmat mai mult. Am filmat episodul ăsta și cred că o să mă apuc de live. Da, filmez episodul și după aia live. Direct. Așa. Ușa. Se deschide chestul. Care, boss, mâncare. Avem niște idiot. Niște idiot de mâncare pe aici. Aici ceva. Mâncare. Am lipit de mâncare. Foc, cred că să fac cu fermă. Asta fac un foc de fermă.
C'è dopo là. Sì. Da svoje vas. Auzi. Locul care așa. Se vedere. Coleg este acolo. Nu dau astfel că la băiți. Vedem. Abia ajunge. Acolo. Să vezi. Restul merge după pădure. Ia, dragea. Cea pădure. Cea pădure. Tot câteva scoțe. E mai bine vorbim. Mai bine dorim.
Facem o pauză și revin. Am revenit. Da, văd ce vreau să fac ultima. Tu faci tu. Așa. Ia uși. Așa, unde ești? Vreau să mă duc cu pădurea aceasta. Pădurița aceasta, talul de soare. Stai, eu de soare. Ah, ok. E bine. Este după viață. Să văd eu dacă găsim un lup. Iepure. Lup. Au un lup. Lup. Au un lup. Hai băieți, pădurea asta ce găsit un lup. Au doar un lup, atât. For the fucking wolf. Fucking wolf. Paisprezece. Hai bă. La live. Știi ce? Știți ce? Cred că mut doar la live-ul. O să punem și noi live-ul pe la 17. 17, că nu știa că mă apuc așa repede. Oare așa nu m-am pregătit. Mi-am pregătit jocurile, deci nu știu ce să fac. Live. Unde dracu sunt, bă? Bă, unde sunt? Nu mi-aduc aminte de asta. Unde erai, mă, sunt, omule? De Dumnezeu, unde sunt, omule, de Dumnezeu, unde sunt? De erai, sunt, Dumnezeu. Ce sunt, boss? Ce naiba sunt? Cojor, pătătă, cojor. Chiar mi se duce hackerul. Până la urmă, mă rămâne interesată. Știu unde sunt. La revedere. La revedere.